In particular, this event was focusing on the TM joint, which is a very important, very complicated and very difficult topic to deal with, and well, not necessarily I'm not necessarily talking about myself, but I have a feeling that you invited the very right person, and the overall topic and subjects and the contents dealt with throughout the course has been, according to my understanding, has been very modest and reasonable, and all the speakers are conveying very highly refined information to the audience. So I like it. I like it very much. Am ales să particip la acest curs pentru că mi s-a părut foarte interesantă tema. Întotdeauna este o controversă articulație temporomandibulară, bruxismul, apnea în somn și chirurgia ortognată în domeniul nostru. A fost un curs deosebit de complex, cu o temă de mare actualitate și de interes pentru medicii din toate ariile stomatologiei. Articulația temporomandibulară este un subiect foarte controversat. Este un subiect puțin stăpânit de către marea majoritate a medicilor stomatologi. Este un subiect care are puține date în literatura de specialitate, sunt puține studii concludente despre articulația temporomandibulară și atunci, desigur, că orice curs pe această temă reprezintă un interes pentru mine. Poate îndrăznesc să sper că într-un viitor apropiat acest domeniu va fi reglementat ca și o specialitate oficială în nomenclatorul de specialități medico-dentare. De ce nu? Poate este o idee la care merită reflectat. Consider că în viitorul apropiat se va întâmpla lucrul acesta din rigorile de tratament pe care ni le impun pacienții noștri. Mi se pare tema foarte vastă, este greu de acoperit într-un curs de 2 zile și cred eu că este de folos viitoare cursuri, viitoare module, poate tema să fie mai dezvoltată și poate că n-ar fi rău o inițiativă de a organiza un curriculum despre ocluzologie, despre disfuncțiile temporomandibulare și cu mai mulți speakeri, fiecare în domeniul în care s-au specializat pentru a dezvolta subiectul. A fost un curs foarte interesant, o temă de actualitate care mă interesează în mod deosebit și mă bucur foarte mult că am venit și că l-am ascultat pe doctorul Manfredini. Interdisciplinary treatment is the basis of all medical professions, and of course it's the same the more as you approach to complex disorders. Temporomandibular disorders are complex. Bruxism is possibly even more complex, so they inevitably require a multidisciplinary approach. Mă bucur foarte mult că am avut ocazia să vin la acest curs organizat de firma Dental Focus. Este o inițiativă lăudabilă că l-a adus pe profesorul Manfredini, care abordează o temă de mare actualitate în România la ora actuală, legată de problemele articulare, de disfuncțiile temporomandibulare și de bruxism. Am participat la cursuri similare, ținute chiar de doctorul Manfredini, și pot spune cu siguranță că ăsta a fost un curs care s-a ridicat la înălțimea așteptărilor. My suggestions to the participants basically came from the literature and the experience of years I have made with temporomandibular disorder patients. I have seen them for almost 18 years right now, more than 7,000 patients. So my suggestions have been pursuing the direction of open their mind and look at the psychological issues concerning temporomandibular pain and orofacial pain. Lectorii acestui eveniment sunt lectori de renume, sunt lectori cunoscuți care prezintă la multe congrese din toată lumea, sunt lectori cu o experiență foarte vastă, cu o cazuistică bogată și a fost într-adevăr o experiență foarte plăcută să-i ascult cum își împărtășesc din cazuistica lor. Un curs foarte bun, interesant. Oricum, majoritatea cunoștințelor mele le datorez cursurilor organizate de Dental Focus. Mi-am îmbogățit, să zicem, cunoștințele și concluzia acestui curs este foarte favorabilă.
este favorabilă pentru mine. I do know that you pursue a high level of dental professional proficiency in a sense. So as a speaker, I try my best to meet your satisfaction. Dental Focus întotdeauna are organizare de nota 10. Acum eu sunt un pic subiectiv aici, vin de ani de zile la cursurile făcute de Dental Focus. Bine organizate, întotdeauna interesul manifestat de ei pentru a organiza aceste cursuri este maxim și n-am ce să le reproșez sub nicio formă. Voi drăguți ca întotdeauna. Îmi face o mare plăcere să vin de fiecare dată aici. Organizarea evenimentului a fost faină, cursul a fost foarte bine structurat, toată lumea prietenoasă, lectorii au explicat foarte, foarte coerent și totul a fost foarte bine. Îmi plac foarte mult, îi cunosc de foarte mulți ani, sunt foarte haioși, îmi plac foarte mult și mă bucur că am păstrat că și am dezvoltat o relație mai specială, să zicem, față de alți organizatori de cursuri. Doresc să vă felicit, întreg colectivul Dental Focus a fost deosebit de implicat în a răspunde tuturor necesităților noastre. I'm really enthusiastic about the opportunity of coming here into Romania, first time in my life. And first I must admit the organization is wonderful. I've been really surprised by what you have done, and it has been a pleasure, great organization, great event, and most importantly for me, great interaction with the audience. So I'm really happy about what you realized and the opportunity to be here with you to try educate your colleagues about temporomandibular disorders and Braxton's practice. The overall course is unbelievably well attended. I'm really surprised and really happy about their response, their attention. It's been very nice.